Bine v-am găsit, sunt Ramona Pandele și vă prezint jurnalul Agro TV. Încă un sprijin nerambursabil gestionat de AFIR urmează să fie pus la dispoziția fermierilor în perioada imediat următoare. Este vorba despre intervenția DR33, înființarea grupurilor de producători în sectorul agricol, POMICOL, din cadrul Planului Strategic pentru Politica Agricolă Comună. Măsura presupune un sprijin nerambursabil de maximum 100.000 de euro pe an acordat grupurilor de producători din sectorul agricol și POMICOL. Este dedicat nevoilor privind creșterea cooperării pe lanțul alimentar și a accesului pe piața a produselor agricole prin intermediul formelor asociative. În plus, se vrea degrevarea producătorului de sarcina vânzării producției, ceea ce contribuie direct la o mai bună integrare a producătorilor agroalimentari pe piață. Mai multe detalii despre condițiile pe care trebuie să le îndepliniți pentru a beneficia de acest sprijin nerambursabil, precum și despre criteriile de selecție, documentele justificative, orice cheltuielile eligibile, puteți afla accesând varianta consultativă a ghidului solicitantului aferent intervenției DR33, pusă în dezbatere publică pe site-ul AFIR.